La sfârșitul zilei de tranzacționare, examinați ceea ce ați găsit și adăugați detalii suplimentare. Fii cât de cuprinzător poți. Și amintiți-vă, unul dintre cele mai bune momente pentru a înțelege mai bine înclinarea ta este imediat după înclinare. Începutul acestui proces este cel mai bine descris ca brainstorming. Nu vei identifica perfect toate detaliile prima dată când o faci. Și dacă acest lucru este foarte greu pentru tine la început, nu-ți face griji. Fiecare are propriul punct de plecare. Utilizați ceea ce găsiți și construiți pe el în timp. Atâta timp cât îl ții în minte, vei învăța continuu mai mult decât știai înainte. Progresul este progres, indiferent de viteză. Iată câteva întrebări care vă vor ajuta să începeți. Ce situații provoacă de obicei frustrare, furie? Cum reacționează corpul tău când ești supărat? De exemplu, mâinile strânse, căldură în cap sau zdrobirea mouse-ului de furie. Puteți descrie punctul în care frustrarea devine excesivă și dăunează luării deciziilor sau execuției? Ce anume îți trece prin minte? Ce gânduri ai? Cum? Este diferit procesul tău de luare a deciziilor? Care sunt primele semne că furia a devenit o problemă? Unele dintre semnele specifice pe care le puteți întâmpina includ să faceți click pe o tranzacție din frustrare, asta este o prostie. S-ar putea să descoperi că te plângi în mod constant de norocul tău și de cum te-ai înșelat din nou. Începi să urmărești piața pentru că presupui că nu poate scădea mai mult. Ai putea spune lucruri precum, piața e nebună. Cum pot cumpăra vin de la acest preț? Nu are sens. Uneori se simte că porțile se deschid brusc. Dublezi rapid o poziție pierdută și faci o tranzacție fără prea multă gândire, încercând să ștergi pierderile anterioare. Hei, bună! Mersi că te uiți la acest clip. Dacă îți place și îți este util, un like și o abonare de la tine mă face foarte recunoscător. Mulțumesc tare mult! Hai să continuăm. În măsură ce identificați semnele, asigurați-vă că capturați de asemenea cât mai mulți factori declanșatori. Dacă aveți nevoie de ajutor pentru a vă identifica declanșatorii, priviți cu atenție gândurile și lucrurile pe care le spuneți cu voce tare. Ține minte, nu critica ceea ce spui sau gândești. Gândurile tale sunt cauzate de o performanță care de multe ori are legătură directă cu declanșatorul. Iată câteva declanșatoare comune. Să ajungi într-o poziție și să pice imediat. Să dai o ofertă și să dispară prețul, pierderea mai multor tranzacții la rând, făcând o greșeală. Știi că nu ar trebui. Văzând că alți comercianți au făcut bani în timp ce erai departe de biroul tău. Un eveniment neprevăzut care aruncă în aer o tranzacție. Să faci o greșeală stupidă în timp ce ești supărat, care apoi provoacă furie. Un alt comerciant care îți pune la îndoială tranzacțiile se simte ca un atac la adresa informațiilor tale, gândindu-te la suma de bani pe care ar fi trebuit să o faci dintr-o tranzacție. Maparea înclinării este un proces iterativ. Când observați detalii noi, chiar și doar mici ajustări, asigurați-vă că le adăugați. Micile detalii contează. Ele pot face toată diferența atunci când progresul este pe linie și aveți ocazia să corectați cauza furiei. Pasul 2. După ce ați adunat o mulțime de detalii, organizați ceea ce ați găsit punându-le în ordinea severității. Clasează fiecare detaliu pe o scară de la 1 la 10, unde 1 caracterizează o ușoară frustrare, iar 10 este ceea ce se întâmplă din furie intensă. La fiecare nivel, identificați detalii care îl deosebesc clar de alt nivel. Pe măsură ce atribuiți niveluri de severitate, împărțiți-le în două categorii, partea mentală și emoțională a înclinării și partea tehnică. Ele stau unul lângă altul, deci nivelul 1 din partea mentală și emoțională corespunde nivelului 1 din partea tehnică și așa mai departe. Asigurați-vă că vă bazați pe experiența ta personală de furie, nu pe modul în care alți comercianți se ocupă de ea. Fiecare are propria sa gamă și dacă te judeci împotriva altcuiva, ești în pericol de a supra sau subestima ceea ce ești capabil. Asta la rândul său vă va face strategia mai puțin precisă. De asemenea, nu trebuie să aveți detalii pentru toate cele 10 niveluri. Majoritatea comercianților cu care lucrezi nu sunt capabili să-și distingă modelul de înclinare în acest grad. Fă cât de multe poți și fă minim 3. Iată câteva întrebări pentru a distinge diferențele în fiecare nivel de furie. Ce declanșează frustrarea inițială la nivelul 1? Cum se acumulează sau crește pentru a deveni furie? De exemplu, poate că o pierdere standard vă face să vă bateți biroul odată, pierzi din nou, dar acesta se simte mai nedrept. Poți simți căldura în cap și o puternică dorință
de a forța o tranzacție. Poți să te abții, dar mintea ta caută în mod agresiv un model care să arate ca un home run, astfel încât să-ți poți dubla dimensiunea. Găsești unul, intri, ești oprit rapid și pierzi complet. Ce detalii sunt prezente atunci când furia este încă mică și gestionabilă? Ce detalii sunt prezente atunci când este un monstru care vă perturbă complet execuția? Hei, bună! Mersi că te uiți la acest clip. Dacă îți place și îți este util, un like și o abonare de la tine mă face foarte recunoscător. Mulțumesc tare mult! Hai să continuăm! Acum, utilizați ceea ce ați identificat în această secțiune pentru a vă concentra asupra tipurilor specifice de furie care sunt cele mai relevante pentru tranzacționarea ta. Vă sfătuiesc cu tărie să le citiți pe toate, indiferent dacă vi se par aplicabile sau nu, deoarece este posibil să identificați probleme pe care nu v-ați dat seama că le aveți la prima vedere. Și s-ar putea să vă amintiți detalii suplimentare pentru a le adăuga pe hartă ura de pierdere. Nimănui nu-i place să piardă bani. Te așezi în fiecare zi de tranzacționare cu intenția de a câștiga bani. A pierde, mai ales când sunt banii tăi, nu este distractiv. În timp ce unii comercianți pot accepta cu ușurință pierderea ca parte a acestui joc, pentru alții, asta nu se va întâmpla niciodată și nu ar trebui să fie scopul. Scopul tău este să ajungi într-un punct în care să nu provoace furie. Scopul tău este să schimbi modul în care reacționezi la pierdere, pentru că te face să pierzi mai mult. S-ar putea să vă fie greu să acceptați pierderi și să vă gândiți că piața electronică nu poate merge în acest fel pentru mult timp. Încercați să o faceți să funcționeze, să cumpărați mai mult dintr-o poziție care pierde, încercând să recuperați pierderile și să încheiați ziua pozitiv. Știi că ești în poziții proaste, dar acest fapt nu te poate face să le închizi. Pierzi mai mult și apoi forțezi tranzacțiile să compenseze ceea ce ai pierdut. Furia te orbește și devii convins că, din moment ce au scăzut atât de mult, poți la fel de bine să reziști până își revin. Uneori o fac, iar încălcarea nesăbuită a strategiei tale de tranzacționare este răsplătită, făcând din această greșeală una pe care probabil să o repetați. Alteori, pierderile cresc și furia ta explodează pe piață. Nu poți renunța. Vei face orice pentru a face bani sau doar pentru a reveni chiar și în ziua respectivă. De asemenea, puteți evita tranzacționarea timp de câteva zile, dacă pierderile sunt deosebit de proaste. Renunță pentru a doua zi după ce te-ai întors chiar și te relaxezi noaptea, pentru că simți că ar trebui să faci mai mult. Te enervezi că pierderile crescânde te-au pus într-un loc la care nu te-ai așteptat. Pierderile ar fi putut fi evitate. Evident, știi? Ce ar fi trebuit să faci? E limpede ca ziua. Vinde aici. Nu cumpara aici. Simplu. Te simți instantaneu mai bine cu privire la pierderi, știind ce ar fi trebuit să faci. Numai că aceasta este o misiune prostească. A ști ce este corect, după aceea este fundamental diferit de a ști ce să faci înainte. Știi asta, dar o parte din tine nu se poate abține să nu se răsfețe în fantezie. În timp ce scopul este desigur să corectați înclinarea, pentru a face asta trebuie să evitați scuzele și raționalizările după pierdere și, în schimb, să vă dați seama de ce nu puteți accepta pierderea. De ce, mai precis, urăști să pierzi? Este sentimentul? Pierderea se simte adesea îngrozitor, poate continua pentru o perioadă și chiar are efecte asupra altor aspecte ale vieții tale, făcându-te să te simți mai puțin câștigător și în alte domenii. Este că ești prea competitiv? A fi extrem de competitiv este o trăsătură împărtășită de mulți comercianți de succes. Dar problemele apar atunci când dorința de a câștiga este asociată cu incapacitatea de a suporta o pierdere. Este variația? Pierderea este o realitate în orice mediu competitiv și asta este valabil mai ales în tranzacționare, unde poate fi ușor să subestimați cât de nebună poate fi uneori piața. Varianta este încorporată în structura jocului și, deși vrea să fii prieten cu ea, poate, în adâncul sufletului, o urăști. Sunt banii? A câștiga bani este în cele din urmă modul în care ești măsurat în tranzacționare. Are sens de ce nu ți-ar plăcea să pierzi. De asemenea, s-ar putea să vă faceți griji pentru a vă întreține pe tine sau familia ta, ceea ce face ca pierderea de bani să fie mai greu de suportat. Indiferent de motivul pentru care urăști să pierzi, scopul acestei secțiuni este să te ajute să pierzi mai puțin, corectând furia care provoacă mai multe pierderi. Tranzacționarea este un joc pe termen lung. Nu este vorba să câștigi sau să pierzi în fiecare zi.
Este vorba despre executarea strategiei care îți face bani pe termen lung. Iar ura de a pierde, sau mai exact, reacția ta la pierdere, dăunează execuției tale și provoacă mai multe pierderi. Dacă cu adevărat urăști să pierzi atât de mult, cu siguranță nu vrei să fii cauza. În timp ce nimeni nu va face vreodată sărbătoare în timp ce sărbătorește o tranzacție pierdută sau pierde în ziua respectivă, următoarele secțiuni vă pot ajuta să faceți pace cu ceva care va face întotdeauna parte din tranzacționare. A fi prea competitiv.